Salutare, dragi prieteni, bine v-am regăsit la un nou video. Suntem aici acasă, aici cu cățelul meu, cu Crețu. Hai, Crețu! Crețu! Hai, pușică! Hai, păpușe! Hai, păpușică mică! Hai la fotomodel! Așa, așa, pușică, așa! Așa, că-s pușica lui tata. No, și acasă cu Crețu, încă și cu Crețu, dar nu, asta e. Stau și trebuie să măresc așa în zoom-ul. Mă pe mine în sus. Așa. No, și cum mi-am mărit zoom-ul acum, nu pot să mă întorc camera, mă întorc așa. Acolo e casa vecinului, aici e casa, aici e via. Știi? Vedeți aici. Asta e ușa de termopan. Vedeți și voi. Aici este Crețu. Hai, Crețu! Poze! Hai la poze! Zic că ăsta e cățelul meu, Crețu! Că... ce să mai vă găsesc să vă zic? Ăsta e cățelul meu, Crețu, și nu o să-l dau. Ia ăla de acolo vreau să vă-l dau, nu știu cum, Doamne, să vă pot face camera. Ia ăla de acolo. Asta e. Pe fiscu. Pe fiscu, stați așa. Stați mă un pic, bă, cu metrașilor. Așa, m-am pus pe YouTube, l-am urcat. Stați mă un pic. Și bă, abonați-vă, bă, la mine, la canal, bă, abonați-vă, bă, trăiți țărneamul, să vă trăiască în casă și mâini. Bă, dacă nu vă abonați, jur că vă omor. Asta vă zic. Ia, vă arăt aici pe fiscu. Hai, fiscu! Hai, fotomodelul! Ia, aici este fiscu. Îl vedeți și voi. Și aici este casa, vedeți și voi. Acolo este acoperișul. Aici e Saivan, coteț și așa mai departe. Acolo e hala care, stai, bă, să vă fac așa. Nu pot vedea, dar nu, asta e. Să mă cine mi-a scris comentariul. Stați-mă un pic. Aceasta este, aceasta, da, b, t, r, b, a, b, pa. Și cum a spus așa comentariul. Stați-mă un pic. Stați-mă un pic. Da, și cum v-am spus, bă, cu metrașilor, v-am pupat, pa, pa!